Salut și bine v-am găsit pe tutorialevideo.info. Eu sunt Dragoș și în tutorialul de astăzi o să vedem cum putem afla câteva informații referitoare la memoria RAM instalată pe laptopul sau pe calculatorul nostru. Aceste informații ne pot fi utile dacă decidem să mai adăugăm memorie RAM sau dacă vrem să aflăm detalii despre memoria instalată în prezent pe sistemul nostru. În prima fază, cei care folosiți Windows 10 aveți posibilitatea să verificați dacă mai aveți sloturi de memorie libere cu ajutorul Task Managerului. Îl deschidem, mergem pe Performance, Memory, și aici la sloturi utilizate o să vă apară dacă mai aveți sloturi libere. La mine nu apare pentru că mă aflu pe o mașină virtuală. În cazul vostru, dacă de exemplu aveți două sloturi de memorie și un slot este liber, aici o să vă apară 1 of 2, adică un slot utilizat din două. Atunci înseamnă că mai aveți încă un slot liber. Dacă folosiți Windows 7 și vreți să aflați această informație, puteți face acest lucru cu ajutorul unui mic soft. Probabil că mulți dintre voi îl știți, se numește Spacy. Vă arăt rapid cum puteți să îl descărcați, versiunea portabilă. Nu vrem să îl instalăm pentru că nu îl utilizăm destul de mult și atunci versiunea portabilă este suficientă pentru ce informații avem noi nevoie. Se descarcă automat sau dacă nu, dați click pe Start Download. Eu l-am descărcat deja, îl am undeva pe desktop. Îl deschidem și aici dăm click pe RAM. Așteptăm un pic să analizeze. Aici avem informații despre sloturile noastre. Am un total de 4 sloturi. Două sunt utilizate și două sunt libere, tipul memoriei și așa mai departe, frecvența. Aflați aici toate informațiile de care aveți nevoie. Dacă dăm click aici pe slot, ne spune modelul plăcuței pentru memorie, modelul, serial number-ul, part number-ul și alte informații. Slotul 2 este de 4 giga, slotul 1 este de 2 giga, am în total 6 giga. Prima memorie de 2 giga este Kingston și cealaltă este Nania. Aceste informații le mai putem afla și din linia de comandă, dacă deschidem Command Prompt și tastăm aici WMIC, the mentor, iar aici în continuare tastăm memory chip. Apăsăm enter și aici la fel avem informații despre memoria noastră. Bank 0 și bank 2, la fel ne spune aici capacitatea, 2 și 4 giga. Ne spune și aici prima memorie este Kingston, cealaltă este Nania. Avem informații despre producător, part number-ul pentru ambele memorii, serial number-ul, viteza și așa mai departe. Dacă vreți, puteți copia part number-ul. Clic dreapta, mark, selectăm. Apăsăm Enter pentru a copia. Și dacă vrem să căutăm pe Google după această memorie, pur și simplu dăm paste aici și observăm că avem aici rezultatele. Este memorie Kingston, avem aici part number-ul nostru, DDR3, de 2 giga. Un alt soft
cu care puteți afla informații este CPU-Z și acela vă oferă ca și specii informații despre memorie, pe lângă celelalte pe care le oferă. Cam asta am vrut să vă arăt în tutorialul de astăzi. Vă mulțumesc pentru atenție și vă mai aștept și cu alte tutoriale video. La revedere!